stop este aici. Este aglomerat și ghidul nostru s-a dus să ne aranjeze masa. Tea, black tea inside, 2 teaspoons of black tea inside. Ne vedem bine? Da. Hai să dăm așa repede? Da. Hei, Hei. facem bilanțul Da. celor 2 zile de Marrakech, pentru că oricum mâine o să mergem în Essaouira, pe coasta Atlanticului, să fie primul contact cu oceanul. Da. Cu Oceanul Atlantic. Orice ocean. N-am mai fost la ocean până acum. Da, dar cu Oceanul Atlantic, da. Așa. Și o să vă povestim puțin despre ziua de astăzi, în principal. Și dacă ne mai amintim ceva, om vedea ce mai zicem. Da, da. Deci, cum ziceam, facem bilanț. Da. Păi astăzi am avut o zi aglomerată. Bine, aglomerată, nu știu, s-a simțit ca o zi aglomerată. Poate n-a fost neapărat o zi aglomerată. Am fost la Grădina Majorel de dimineață și la Palatul Bahia, de fapt de dimineață, în prima parte a zilei, nu chiar de dimineață. Ne-am deplasat pe jos, asta e un lucru important de spus, faptul că toată durata excursiei noastre în Marrakech ne-am deplasat exclusiv pe jos. Da. Avem, practic, la momentul acesta aproape 19.000 de pași. Astăzi, da. Da, nu e neapărat foarte mult, comparând cu Da. alte excursii în care am fost, de exemplu, în Roma, unde făceam câte 30.000, să zicem, Da, acolo am în fiecare mai zi. mulți. Dar diferența e că aici e mult mai obositoare deplasarea, pentru că sunt străzile foarte, foarte înguste și trec motociclete, cărucioare, măgăruși, oameni. Da, Trebuie să ai grijă să nu lovești lucruri. e o nebunie traficul aici în Da, Marrakech. și se simte mult mai obositor cumva și pare și că e mai accidentat așa, adică ai tot felul de bălți, tot felul de drum cu pavele, drum Bine, cu... astăzi nu, ieri că a plouat, au fost bălte, acum s-au cam uscat. Da, dar avem piatră cubică, șanțuri, drum de pământ și așa mai departe. De toate pentru toți. Da, da. Și se simte mult mai obositor, da. Da. Overall. Da, bun. După asta ne-am retras puțin în cameră pentru o pauză bine meritată, aș zice eu, în care Achi a dormit, eu am stat pe telefon și am, nu știu ce am făcut, sincer, pe vremea pe TikTok. Chiar am reușit să dorm. A fost un somn Mai foarte șterg din bun. poze, am mai văzut, m-am uitat peste poze, am mai postat la story, nu foarte mult, astăzi n-am postat așa mult, dar o să postez după ce facem bilanțul ăsta. Așa? Și apoi am pornit în food tour. A fost un tour pe care l-am bucuit pe Get Your Guide. Toate activitățile noastre din Marrakech au fost bucuite pe Get Your Guide. Este prima dată când facem genul ăsta de excursii, ne luăm un ghid. Și mi se pare că a fost o idee superbă. Da. Deci a fost minunat. S-a simțit foarte mult diferența între un tur ghidat și un tur neghidat. Pentru că am mai fost, de exemplu, la palate sau la muzee unde nu aveam tur ghidat și, așa cum o să vedeți și în vlogul de ieri, sau așa cum ați văzut deja în vlogul de ieri, unele pancarde erau numai pentru limba franceză și pentru arabă. Da, adică nu înțelegi neapărat. de la poze. Și partea frumoasă la ghid e că nu îți vorbește doar despre obiectivele care sunt incluse în respectivul tur, că sunt anumite obiective, anumite chestii, îți vorbește despre orice îl întrebi, orice se gândește el sau... Da. Adică e mult mai informația pe care o primești, depășește limitele... Da, unui format standard. Un format standard, exact. Și e destul de prețioasă, adică înveți despre cultura marocană, despre... Da, și nu e ca și cum ai citit pe o pancardă, pur și simplu vorbești cu un alt om, îi ceri și păreri personale. Exact. Astăzi, în turul de mâncare, inclusiv am discutat despre sistemul educațional din Maroc, care apropo e foarte asemănător cu cel din România. Am vorbit despre sănătate, despre politică, despre... Da, despre orice și multe informații
astea pe care le-am primit au venit de la ghid fără să fim noi nevoie să ne întrebăm neapărat. Adică nu cred că m-aș fi gândit să întreb despre sistemul de învățământ, adică întâmplarea a făcut că am trecut pe lângă o școală și el s-a gândit să ne vorbească mai multe despre asta, cumva. Da. Bun, hai să vorbim puțin, despre că am intrat cumva în food tour-ul nostru, dar nu v-am zis exact în ce a constat acesta. Deci, bun, am pornit din piață, Gema Elfna, așa, cam toate tururile astea ghidate încep de la o Cafe France, ceva, nu știu, acolo e un punct de întâlnire al ghizilor. Am început de acolo și am fost prima dată în cartierul evreiesc, unde am mâncat gogoși marocane. Gogoși marocane? Păi și ce am zis? Am zis cocoși. Cocoși, nu am zis gogoși. Așa s-a auzit. Gogoși marocane, gogoșele, gogoși. Deci primul stop este aici, unde mâncăm gogoși marocane. Moroccan donut. Este aglomerat și ghidul nostru s-a dus să ne aranjeze masa. I'm excited. Sunt excited pentru că mâncăm gogoși. Chiar îmi doream ceva dulce și delicios. Și am băut ceai marocan. Anyway, let's come to our, subject, food. So the Moroccan tea. I'm gonna explain you about the process of making the Moroccan tea. A teapot is a must. It's a must. Foarte interesant cu ceaiul a fost că, el este ceai negru. A venit într-un ceainic, ceai negru, iar apoi domnul ghid a adăugat frunzele de mentă proaspete. Asta după ce ceaiul a fost fiert, ca să nu se prăștească, să nu... Asta așa se face. You should make like a black tea inside, 2 teaspoons of black tea inside. You add water in it and you cook it for between 2 to 5 minutes. Yeah, it should be on fire for between 2 to 5 minutes until it gets this color. Okay. Between brown and golden color. Then you add mint, thyme or other herbs that you want inside. You do not cook mint or other herbs with tea and water. You don't cook it because if you put it on fire, it's gonna be burned and you won't drink it. Then you add sugar. Do you drink sugar? Yeah? Yeah, okay. Alright. So let's do it the Moroccan way. You just add one, okay? Yeah. After that, you start pouring it like this. Avem un video, cred că o să-l, nu știu cum să facem aici, o să vedem cum inserăm. Ok, și apoi ne-a turnat ceaiul și mai știi când am fost noi la Naranj libanez, mâncarea restaurantul libanez și mi-a luat ceai de mentă, că tipul mi l-a turnat așa de sus și apoi eu am filmat și am crezut că el l-a pus înapoi cumva în ceainic ca să-l toarne iar ca să pot eu să filmez. Da. Dar de fapt, aparent, așa se face, așa a făcut și ghidul nostru când venea domnul, băiatul. Așa să zicem pe nume. Ibrahim, așa îl chema, Ibrahim, da. Așa a făcut și ghidul nostru Ibrahim. A turnat puțin în ceașcă, apoi a turnat, a turnat în ceașcă, a adăugat menta proaspătă și plantele proaspete, că nu cred că era doar mentă. Apoi a turnat înapoi ceaiul peste menta respectivă, deci așa se face, aparent, așa se prepară ceaiul ăsta. Da, și încă un lucru care merită menționat este că ceaiul se toarnă de sus, pentru ca să formeze acele bule, acea spumă deasupra. Dacă nu se formează spuma aceea sau dacă torni ceaiul de jos, adică să nu aibă cumva un picaj, să zicem așa, apa, ceaiul, lichidul, atunci se consideră că tu ai ceva dușmănie sau nu-ți convine persoana aceea. Da, a zis că dacă nu faci bule, dacă nu-ți toarnă așa de sus ceaiul cineva, înseamnă că vrea doar să-l bei și să pleci, nu vrea să caute prietenie cu tine, ceva de genul ăsta. Da, și că acest aspect și că nu e știut de toată lumea. Adică doar de cei bătrâni. Da, adică nici măcar nu e vorba de turiști sau nu, e vorba inclusiv de localnici. Cumva e o chestie care... Da, oricum, acum unde suntem noi în Medina, cred că toată lumea, dacă el a zis așa. Da. You keep the dough covered. Yeah.
And yeah, it should be crispy and soft inside. Crispy from the outside, soft inside, savory. Yeah, it is savory. Yeah. Wow, sfârșit. Yeah. You need to be careful with this table. Let's see. Ok, bun. Apoi am plecat mai departe. Următorul stop. Stai, facem pauză, să văd dacă am turnat bine până aici. Da. Ok. Am lăsat microfoanele deoparte, unde rămăsese. Revenim după o pauză tehnică. Păi am terminat cu gogoșile, practic. Next. Următorul stop a fost la patiserie. A luat el desertul, nu? A fost o patiserie, Da. ceva de un colț de stradă. Ce interesant e că oriunde ne-a oprit domnul ăsta de aici, noi ca și turiști am fi trecut săgeată pe acolo, adică nici nu ne-am fi oprit. chiar Pare da. că e într-un colț ascuns de lume, nu neapărat cu foarte multe, nu știu, culori sau chestii care te-ar îndemna să mergi acolo. Ceva așa, Da, chiar decent, micuț, Adică nu aș fi intrat, sincer. merit. Singură nu aș fi intrat în locul ăsta și mai ales la Gogoș, acolo era chiar autentic și nu aș fi avut neapărat încredere, să zic așa. Acum nu știu cât de încredere a fost. A fost foarte bune, a fost foarte ok, oamenii, se vedea că erau localnici foarte mulți care erau la mese, nu neapărat turiști. Locul nu cred că e pe Google Maps, nu cred că are vreun nume sau ceva, sinceră să fiu, dar da, a fost fain. Deci, după aceea ne-am oprit acolo unde a luat el niște desertul pe care nu l-am mâncat atunci când l-a luat, pur și simplu l-a luat și ne-a vorbit ulterior, după ce am luat felul principal, ne-a vorbit și despre desert și, mă rog, cu ce ne-a servit acolo, iar apoi ne-am oprit la măsline. În Maroc, cred că, în general, în Maroc, primești măsline la orice masă, ca și starter, cumva. Nu sunt din partea casei, adică e o chestie la ordinea zilei, te servesc. Comparativ cu italienii care dacă îți pun pe masă chestii înainte să mănânci, ți le pun pe bon, parcă da, dacă te atingi de ele. Aici noi ne-am atins de ele, am gustat. Da, nu se pun pe bun, sunt din partea casei, eu oricum mănânc foarte multe măsline, ce am înțeles, mănânc oricând, la orice oră, nu știu, ca gustare, ca mic dejun, ca de toate. Ok. Iar după ce am luat gustările, am fost la restaurantul unde am mâncat. Spune tu ce am mâncat, că eu nu mai știu cum. Tangia. Da, tangia. Ok. Am mâncat tangia. Am rămas la cină. Am ajuns la cină. Noi am mâncat tangia. Deci mi-am luat notițe, așa că o să scot telefonul, să mă scuzați pentru asta, pentru că uit, efectiv, nu știu, orice ține de Maroc mi-a dat să uit în 2 secunde după ce mi s-a spus. Și am reținut așa. Am scris așa. Tangia este o specialitate din Marrakech. Tajin este o specialitate din Maroc. Deci, tangia e ceva specific de aici, din zona asta. Și tajin este ceva din o mâncare pe care o găsești oriunde în Maroc. Deci asta a fost ce am învățat. Noi am mâncat tangia. Tangia este doar carne. Carne de vită sau de miel. Ok. Așa. Iar tajinul e de mai multe tipuri. Sunt multe sortimente de tajin. Ne-am mâncat și cu legume și cu vită chiftele și cu pui. Și cu pui și tu ai mâncat cu legume, iepure. Și cu iepure, da. Iepure, da. Deci tajinul e wow, super multe sortimente. Tangia e doar carne și atât. Și e doar carne, dar fără legume sau altceva. Și procesul de preparare este diferit. La tajin, practic, există acea oală pe care v-am mai făcut și vlogul trecut, care are o bază foarte groasă de lut și care vine cu un capac. Și, practic, procesul de gătire este prin înăbușire, adică e ca un fel de cuptor, să zicem așa, se pune asupra focului. În timp ce tangia, practic, se face într-un cuptor care este pus în pământ. Practic este o groapă de vreo 3 metri care este săpată în pământ, se face mai întâi focul acolo de dimineață,
până când se stinge tot, adică rămâne numai cenușă, ashes, și cuptorul ăla rămâne cald cam toată ziua. Noi am mers acum seara la cât era și era foarte cald acolo și practic este acoperit. Ok, după ce se stinge focul și practic toată încăperea aceea are o temperatură foarte mare, se adaugă oalele de tangia, se adaugă carne, dacă mai este nevoie suspendată și tot felul de alte lucruri să se pună acolo în pământ. Da. Practic se vor coborî. Nu știu prin ce sistem, cred că probabil legate de ceva sau agățate cu o sârmă. Și pe lângă asta, la restaurantul la care am fost noi, unde aparent șeful bucătar al restaurantului a gătit pentru persoane foarte celebre, fiind bucătarul regelui care a fost în funcție, nu actualul, care a gătit pentru multe celebrități, cum ar fi dintre cele pe care le-am recunoscut noi, Gordon Ramsay și Regina Elisabeta. Și chiar o să avem eventual o poză, o punem undeva aici, între noi sau ceva. Are Alexandra a făcut o poză la tabloul cu persoanele care au mâncat acolo. Ok. It's good. So initially, I think on the recipient it was filled with meat, right? But after the heat, it's reduced in size. The chef reduces it. Means cheers. E bun? Da. Hai, ia, să ne arăți cum se mănâncă în... Nu prea știu. And we also cook with bones. It gives, you know, that flavor. Yeah. Deci așa se mănâncă... Deci deschizi un pic așa. Cu 3 degete. Cu 3 degete. Degetul mare rupi un pic de carne. Adică încep să desparți așa puțin. Un pic de carne, așa. Și palotezi. Am mâncat la restaurantul acesta. Bă, ce tare! Și Regina Elisabeta era pe aici. Hai să vedem. Foarte tare. Să continuăm. Fustei aici, mâncai asta. Aici am mâncat. Să ține minte. Foarte bun. Bun, după ce am luat masa, așa, masa a fost felul principal cum am venit, da? Da. La restaurantul respectiv, am pornit înapoi în piață, în Gema Etna, unde am mâncat supa tradițională Harira. Da. Eu mai am mâncat asta la prânz, Harira. Nu mi-a plăcut nici atunci în mod deosebit, nu mi-a plăcut nici acum seara în mod deosebit. Nu e pe gustul meu, sincer. Mi se pare, adică nu e rea, dar nu m-a dat pe spate. Da. Acum încercăm din nou supă de asta. Haide, bagă, balotează. Crezi că mai intră? Mamă, ce linguri mari! Foarte fierbinte. Dar e bună. Seamănă cu ciorba de fasole. Da? Pare puțin diferită față de ce am mâncat eu, sincer, la prânz. Este diferită față de ce am mâncat eu la prânz. Deci acum mâncăm supă. Harira, ceva, bla bla bla. Ok. Și am mâncat și supa asta, iar după supă am băut un ceai, care are un miros asemănător cu ceai lateul, dar nu este ceai latte, este, nu știu ce, un ceai de este o pudră. Da, am zis că există foarte multe mirodenii care sunt tocate, sunt niște plante care sunt tocate și transformate în pudră. Și ne-a arătat inclusiv mirodenile care sunt compuse. Cuișoare, am reținut cuișoarele. Da. Așa, și nu mai era un fel de condiment care arăta ca un fel de cocon de brad, dar foarte, foarte subțire și lungâieț. Da. Ok, deci o să avem inserții aici. Erau foarte interesante. Acel ingredient dădea culoarea roșie a lichidului.
și spiciness. Da. Era foarte spicy, era mult mai spicy decât celelalte oricum. Da. But it's like a paste. So it's small legs like that. Spoon or 2 spoons with that drink and you get full. Or when you get low, colder, it's like... Încă o chestie probabil de menționat e că turul nu a fost doar individual. Doar noi doi am fost, au fost încă 2 cupluri. Nu știu sincer cât de mare poate să devină grupul, dar practic am fost 7 oameni, 6 turiști și el. Și Ibrahim. Da? Ibrahim. Thank you, Ibrahim. Dacă te asta, Ibrahim. Yeah, I'm gonna tag you in this on my Insta story. Okay. Și cam așa, apoi am zis să mai plimbăm puțin prin piață. Și, mă rog, am mai filmat eu grupulețele astea de oameni care mi s-a părut că a fost puțin mai aglomerată piața decât ieri, decât cadrele pe care le-am tras și să mai filmez puțin. Și am filmat pe tipii ăștia care cântau, ei se strâng acolo în cerc și, ok, e o formă de entertainment, se strâng în cercuri și povestesc, cântă, dansează, așa. Și ne-am strâns și în timp ce filmam așa, a venit un domn să-i dăm bani, am dat 5 euro că nu aveam Dar a fost foarte ciudat că noi tocmai genera foarte multă lume în grup. Cum se întâmplă? Să oameni pe scaune. Exact. Și a venit Alexandra de departe, că filma practic toată piața și a ajuns cu camera pe grupul ăla și fix când am ajuns, nici n-a apucat să se oprească. Ne-a luat. Omul a venit fix printre lume, fix până la... Și am dat 5 euro și așa că o să vă bucurați de 3 minute cu mine dansând cu... Ei, mai facem caturi, că punem 3 minute. Mai facem un bine. Da. O să vă bucurați de... E mult. 1 minut. Da. Da, facem caturi. Oricum foarte fain, a fost distractiv și mai era o fată care dansa cu mine acolo. Da. Era foarte drăguță. N-am vorbit cu ea, dar părea simpatică. Deci, cam așa s-a încheiat seara noastră, apoi am zis că hai să venim aici și să stăm pe terasă și ne-a venit ideea acestui interviu, să zic așa. Apropo, mă întreabă foarte multă lume de excursia asta mare, foarte multă lume, m-au întrebat 2 persoane. Dar pentru mine e multă lume, deci pentru mine 2 persoane este multă lume. Așa, dacă am organizat singur excursia sau am fost prin agenție, răspunsul să-l dau acum, mă gândeam să pun și un Q&A pe story, să mai întrebe lumea, că poate să întrebe mai multă lume decât cele 2 persoane care m-au întrebat și mi-au zis că o să vrea mai multe detalii ulterior după ce ne întoarcem din excursie. Poate să fac un Q&A și pe story și o să mai răspund la întrebări, dar nu, noi ne-am organizat singuri excursia. Cumva, noi am mai avut prieteni care au fost în Marrakech și ne-au recomandat Marrakechul ca și destinație frumoasă, faină, foarte interesantă, chiar romantică, așa au descris-o nașii noștri. E romantic? E romantic. Da. A fost, sincer, e cea mai faină vacanță în care am fost. Da. Simt că am interacționat și mai mult cu oamenii și chiar mă gândeam când am plecat cumva în vacanța asta că mereu mi-am dorit să am genul ăsta de vacanță în care să, nu știu, să schimb idei, să îmi împărtășească localnicii, oameni de locului, obiceiurile lor, să vorbim despre... Bine, asta și pentru că am avut tururile ghidate. Exact, pe asta zic, că e și prima dată când am luat tururile astea și cumva mi s-a îndeplinit dorința asta fără să mă aștept neapărat să mi se îndeplinească. Deci, cred că pe viitoarele excursii o să mai apelăm la Get Your Guide. Da, sau alte metode prin care intri. Acum, depinde. Acum nu știu că e așa peste tot, că v-ai scris prima dată când folosim. Poate puteți să ne ziceți voi dacă așa e peste tot. Chestia asta că un localnic e ghidul tău, știi? Și cam atât pentru ziua 2. Ziua 2, o să zic ziua 2, ziua 3. Mai zis chestia asta, ziua 2 full de Marrakech, pentru că prima zi nu se